Du-te mici, lasă-mă în pace, nu veni după mine! Antisocial! Vă mulțumesc, dragilor, bine ați venit! Să-mi bap! Putu scaunul, mătii! Stați așa! Welcome to Y2K's Big Fun Show. I'm your host, Y2K. I'd like to introduce Bă, gameaș! Acum adu brânza înapoi în gaură. În gaura de șoarece. Îmi place cum preciza gaura de șoarece. Dacă nu o băgam într-o gaură. Really? Nu crezi că ar fi timpul să ne ducem acasă, gen? Țin până în capăt? Ce? Ce, Santa? Ce să fac? What the fuck, Santa? Așa? Să mă frec. Există console cu story pe hărți? Oh my god. Aparent nu e. Stai că mă mai frec o dată. Așa, e bine? Poate de asta trebuie să mă frec. În fiecare hartă există o consolă cu story și o să apară să apeși, na, aparent nu e. Are ăla de dă cu un singur hit? Vrei grade pe Discord? Păi, da. Guys? E ok? Mă, e ok? Ce se întâmplă? DBD. Nu, bine. Vai, băga, mi-aș! Du-te, tu-ți nați, atacul nobilii tău, băga, mi-aș! Coaie! Ok, unde s-a dus Clodeta acum? What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ok. Hai cum mai e. Mișibere! Bă, te omor. Bă, te omor. Bă, te omor, mă, te omor. Ai de capul meu, mă, m-a speriat. Am văzut schier, dar nu mă așteptam, că n-am mai auzit-o de o grămadă de vreme să mă comâi. Fiți ar capul tău, dude. Te sparg efectiv. Vezi că astea sunt mult mai tari ca și la Freddy. Bă, ești... Andreea? Reuși, bă. Așa trebuie să fuge. Ce să fac? Ce plânge, va? Du-te! Lasă-mă! Lasă-ne, mai lasă-ne! Du-te! Să cred că m-a aruncat fără să dau space. Era să voresc. Aoleu. Aoleu. Oare ce-o fi după perdea? Laurențiu, te-am găsit, Laurențiu. What is it? Look!
Du-te mici, lasă-mă în pace, nu veni după mine! Antisocial! N-a palet în cap. Ok, man, ok. Unde am pus, mă, grenada? Unde? Am pierdut grenada? Unde? Am găsit-o. Hai! Hai de capul meu, m-am dus. E capul. Iarăși mi-am băgat. I put my well in the ground, you know? It's ok. Uite-mi well-ul. Ia uite well-ul meu. Oh, no. Bitch. Pe bune. Ai de gând să te miști? Mă deranjezi. Dumnezeu, Candela, Dumnezeu, biserică, Dumnezeu. Mori. Da. Îți lua capul în gură, mici. What? What? Huh? Da. What? Oh, ok. Pe tot țin-mă. Oh. Uite acasă, Raio. Vai de capul meu și până acolo, nu, sigur nu o să se întâmple nimic. Deci categoric, nu o să se întâmple nimic în nebuloasa asta, în negrul ăsta, ca într-un cur de mâț. De Heciu. Doar tu mai ești, da? Da. Bici acolo, ce cum unde e Heciu? Nu-l mai prinde. Unde e Heciu, șefule? Ia. Bă, tu te guși prin prieteni cu ei. E tăcip! S-a teleportat! Da? Da. Unde e Heciu, șefule? Bă, tu te guși prin prieteni cu ei. E tăcip! S-a teleportat! M-am descurcat bine? Am creier sau n-am? Da. N-am. Fac o propunere, fii atent, când apare noul Resident, parcă Resident Evil era Așa. care... Mamă! Urât e aia! Așa. You don't want to be like this. This is disgusting. This is awful in every way. If I could kill it, I would. Ce fierbinte să bag pula! Hai vino ca o Carolina Ciambala. Tu ești a mea o Carolina Balam. Hai vino ca o Carolina Ciambala. Dă jos fusta, uită-te pe mine. Freacă-te mai bine de motoare verticale, dar supranaturale. Ia mai stai un pic, sărută-mă muri. Quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga com a bunda no chão, quando ela sarra e o bumbum no chão, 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 chão. Quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com o bumbum no chão, quando ela joga seu bumbum no chão. Totuși! Hai! Oh my God!
Toată lumea stă din buci!